Bună ziua, sunt Massimo și sunt student la Academia din România, la Roma și vreau să vă urez Crăciun fericit și un an nou fericit. La mulți ani! Mă numesc Florin Mălnati și învăț limba romană și vă doresc Crăciun fericit de la Praga. Bună dimineața! Astăzi e frig. Numele meu este Antonio, iar cu ocazia sărbătorilor de Crăciun vă doresc sănătate, fericire și împlinirea tuturor dorințelor. La mulți ani! Ciao! Bună seara, mă numesc Ivan și am 35 de ani. Soția mea este româncă, motiv pentru care m-am îndrăgostit de cultură și tradițiile românești. Avem doi copii minunați și locuim la Roma. În această ocazie vă doresc sărbători fericite și un an nou cât mai bun, alături de cei dragi. Bună, mă numesc Giancarlo și sunt căsătorit cu o romancă pe nume Simona. Sunt un cursista al Academiei Roman și o am ca profesoară pe Nicoletta Nesu. Vreau să vă doresc tuturor un Crăciun fericit și un an nou plin de împliniri. Mă numesc Luca și locuiesc în Roma. Studiez limba romană la Academia Romaniei din Roma și aș dori să vă urez Crăciun fericit, un an nou minunat și sărbători fericit tuturor. Să ne revedem cu bine, sănătoși, Doamne ajută! Ciao! Bună seara! Eu mă numesc Tommaso, sunt italian și vă urez Crăciun fericit! Bună seara! Sunt Carmine. Urmez cursul de începători de limba romană la Academia din Roma. Vă doresc un Crăciun fericit și un an nou plin de succes. La multi anni. Buon Natale da Carmine. Ciao!